Apusul colora cerul în nuanțe de miere și somon, iar valurile mângâiau țărmul într-un ritm domol, aproape protector. Eram singură pe plajă, învelită într-un cardigan subțire și tăcerea dintre gânduri. Apoi l-am văzut. Mergea desculț, cămașa descheiată la gât, ochii căutându-mă de parcă m-ar fi știut dintr-un vis. Ai venit, vocea mea a tremurat, pentru că nu mai credeam că o să-l văd vreodată. N-am știut dacă mă mai vrei aici, a spus. Dacă nu te voiam, nu te chemam. Ne-am privit câteva secunde. N-a fost tăcere. A fost un fel de răspuns. Un acord nespus. M-a atins pe braț, de parcă ar fi vrut să simtă că sunt reală. Eu i-am cuprins palma cu a mea. A rămas acolo, fără să mai spunem nimic. Am făcut câțiva pași spre pătura întinsă pe nisip. Ne-am așezat încet, iar vântul ne atingea părul și hainele ca o prelungire a gândurilor noastre. Îți amintești vara aceea? L-am întrebat privind marea. Nu pot să uit. Nici pe tine. A venit mai aproape. Mi-a ridicat bărbia cu 2 degete și mi-a sărutat fruntea. Apoi obrazul, apoi buzele, lent. M-a sărutat ca și cum în toți acești ani n-ar fi uitat cum. Buzele lui aveau gustul sărat al serii și căldura unui dor dus până la capăt. Când m-a atins pe spate, pe sub materialul cardiganului, pielea mea s-a înfiorat. Nu pentru că era rece, ci pentru că era el. Ne-am întins pe pătură, iar eu i-am desfăcut nasturii cămășii, unul câte unul, cu o lentoare care vorbea mai mult decât orice grabă. Pieptul lui era cald, iar răsuflarea mi se accelera pe măsură ce îl sărutam, urcând ușor cu genunchii pe lângă coapsele lui. Mi-a tras tricoul peste cap cu mișcări line, apoi m-a cuprins de talie și și-a lipit fruntea de pielea mea lângă inimă. Încă bate la fel, a spus. Pentru tine n-a bătut niciodată altfel. M-a atins cu grijă, cu răbdare, cu acea cunoaștere blândă care nu are nevoie de explicații. Trupurile noastre s-au apropiat, s-au atins, s-au potrivit. Respirațiile ni s-au amestecat. Am făcut dragoste acolo, sub cerul portocaliu, încet, sincer, cu sufletul deschis. Nu a fost despre dorință, ci despre ce rămâne atunci când totul pare pierdut. Dar nu e. După am rămas goi sub pătură, cu capetele sprijinite unul de celălalt, ascultând valurile. Pleci mâine dimineață? Da. Și noi? M-am întors spre el și i-am șoptit, cu buzele aproape de ureche. Noi rămânem. Undeva în seara asta. El a zâmbit și-a înfășurat brațul în jurul meu și mi-a spus: atunci mai stau. Cât mă ții tu?